Pace tuturor, am să citesc un articol. Există o singură Evanghelie, tradus de la Church of God General Conference, adică Biserica lui Dumnezeu Conferința Generală, Atlanta Bible College, Colegiul Biblic Atlanta. Apostolul Pavel a spus: dar chiar dacă noi înșine sau un înger din cer v-ar vesti o altă Evanghelie decât cea pe care v-am vestit-o noi, să fie anatema. Anatema înseamnă lepădat sau blestemat. Așa cum am spus mai înainte, vă spun din nou, dacă cineva vă vestește o altă Evanghelie decât cea pe care ați primit-o, să fie anatema. Galateni, capitolul 1, cu versetele 8 și 9. Ca și cum ar fi vrut să sublinieze faptul că există doar o singură Evanghelie, apostolul Pavel a repetat aceleași cuvinte de 2 ori. Evanghelia a fost vestită lui Avram mai înainte. Citim din Galateni. Scriptura, prevăzând că Dumnezeu va îndreptăți națiunile prin credință, i-a vestit mai dinainte lui Avram Evanghelia, zicându-i: toate națiunile vor fi binecuvântate în tine. Galateni, capitolul 3, versetul 8. Este Evanghelia despre împărăția lui Dumnezeu. Iisus străbătea Galileea, citim în Biblie, învățând în sinagogile lor, vestind Evanghelia împărăției și vindecând orice boală și orice neputință dintre oameni. Matei, capitolul 4, cu 23. Credința în Evanghelia împărăției lui Dumnezeu este necesară pentru ca cineva să fie salvat. Pentru că, zice Pavel, pentru că eu nu mă rușinez de Evanghelie, deoarece ea este puterea lui Dumnezeu pentru salvarea fiecăruia care crede, întâi a iudeului, apoi a grecului. Romani, capitolul 1, cu 16. Având în vedere aceste 4 adevăruri, să trecem la un studiu detaliat al Evangheliei Împărăției lui Dumnezeu. Deși Evanghelia Împărăției lui Dumnezeu a fost vestită prima dată lui Avram de către Dumnezeu, ea nu a luat o formă definită până la momentul legământului pe care Dumnezeu l-a făcut cu David și o detaliere clară în predicare a anunțului ei, până când a venit Ioan Botezătorul și apoi Domnul Isus, care este mesagerul noului legământ și salvatorul pe care l-a rânduit Dumnezeu. David a vrut să construiască o casă pentru Dumnezeu. Dar Dumnezeu l-a oprit prin profetul Natan, interzicându-i acest lucru. Pentru că David era un om de război, i-a zis Natan din partea lui Dumnezeu, și pentru că fiul său, Solomon, fiul lui David, va construi o casă. În schimb, Dumnezeu i-a făcut lui David următoarea promisiune. Și vedem în raport cu dezvoltarea istorică faptul că nu Solomon a împlinit în mod absolut această profeție, ci omul Iisus Hristos din Nazaret este cel care avea să îndeplinească sau care va îndeplini scopul lui Dumnezeu. Dumnezeu i-a făcut lui David următoarea promisiune. Citim: când ți se vor împlini zilele și vei adormi împreună cu părinții tăi, voi ridica după tine un urmaș al tău, care va ieși din trupul tău și îi voi întări împărăția. 2 Samuel, capitolul 12 cu 13 și în versetul 14 zice: eu voi fi tatăl lui și el va fi fiul meu. Într-adevăr că toți regii care au fost credincioși în Israel au fost oamenii cu o legătură specială cu Dumnezeu, fiind din linia lui David. Însă știm că Solomon mai târziu s-a îndreptat către dumnezei străini, a avut multe soții și multe concubine sau țiitoare, soții nelegitime, și el și-a îndreptat inima către dumnezeii acelor popoare din care făceau parte aceste femei. Și el nu a îndeplinit în mod absolut perfect promisiunea lui Dumnezeu. Și în nou legământ vedem cum apostolul Simon Petru spune că Iisus a îndeplinit această promisiune și că el a fost rânduit de Dumnezeu ca salvatorul și regele promis al viitoarei împărății. Deci această promisiune pe care Dumnezeu i-a făcut-o lui David este repetată de multe ori în Scripturi și a fost confirmată și lui Solomon. Natura împărăției. Orice împărăție are anumite părți esențiale și la fel și împărăția lui Dumnezeu.
are un teritoriu. Citim, Jehova va moșteni Iuda ca partea lui în Țara Sfântă și va alege din nou Ierusalimul. Zaharia, capitolul 2, versetul 12, citim. Asta a fost din Zaharia 2 cu 12. Psalmistul, vorbind despre împărăția lui Hristos, spune așa: El va domni de la o mare la alta și de la râu până la marginile pământului. Psalmul 72 cu versetul 8. Împărăția lui Dumnezeu are un popor. Citim. Atunci împărăția, stăpânirea și măreția tuturor împărățiilor de sub ceruri vor fi date poporului sfinților celui prea înalt. Împărăția lui va fi o împărăție veșnică și toate stăpânirile le vor sluji și vor asculta de ei, adică de sfinții celui prea înalt, care vor primi autoritatea împărăției împreună cu regele regilor Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, pe care Dumnezeu l-a rânduit. Acest citat despre împărății este din Daniel, capitolul 7, versetul 27. Simeon, când l-a ținut pe pruncul Iisus în brațe în templu, a spus către Dumnezeu din cer: Acum, stăpâne, eliberează-l în pace pe robul tău, după cuvântul tău, pentru că ochii mei au văzut salvarea ta, pe care ai pregătit-o înaintea tuturor popoarelor, lumina care trebuie să lumineze națiunile și slava poporului tău Israel. Luca, capitolul 2, cu versetele 29 la 32. Apoi, vedem în Apocalipsa următoarele. Apoi al 7-lea înger a sunat din trâmbiță și în cer s-au auzit voci puternice care ziceau: Împărăția lumii a trecut în mâinile Domnului nostru și ale Hristosului său. Și el va împărăți în epocile epocilor. Apocalipsa, capitolul 11 cu 15. Acest ultim pasaj nu doar că menționează poporul împărăției, dar și extinderea și durata ei, veșnică. Împărăția are un rege și alți conducători împreună cu regele, administratori sau guvernatori. Citim: Bucură-te foarte mult, fiică a Sionului! Strigă de bucurie, fiică a Ierusalimului! Iată, regele tău vine la tine sau împăratul tău vine la tine. El este drept și învingător sau biruitor, smerit și călare pe un măgar, pe un mânz, pe mânzul unei măgărițe. Zaharia, capitolul 9, cu versetul 9. Îngerul Gabriel, care i-a vestit Fecioarei Maria nașterea lui Isus, i-a spus: El, adică Isus, va fi mare și va fi chemat Fiul al Celui Preaînalt, adică al singurului Dumnezeu adevărat, al Tatălui. Și Jehova, Dumnezeul, îi va da tronul strămoșului său David, adică al strămoșului lui Isus, al fiului său. Strămoșul fiului său, nu al lui Dumnezeu, așa cum ar putea interpreta unii din greșeală. Deci Dumnezeu îi va da tronul strămoșului său David. Și Isus nu și-a primit încă în manifestarea autorității tronul strămoșului său David, ci îl va primi atunci când el se va întoarce de la Tatăl din ceruri cu glorie și putere. Și zice, el va împărăți peste casa lui Iacov în veci sau pentru toate epocile și împărăția lui nu se va sfârși. Luca, capitolul 1, cu versetele 32 și 33. Promisiunea despre caracterul veșnic al împărăției lui David și al urmașului său, Mesia, împreună cu toți sfinții, este repetată atât de multe ori în profeții încât este imposibil să le citim pe toate în acest spațiu scurt. Câteva dintre cele mai importante profeții trebuie să fie de ajuns. Citim: Pentru că ni s-a născut un copil, ni s-a dat un fiu și domnia va fi pusă pe umerii lui. Îl vor numi minunat, sfetnic, puternic viteaz, tată al epocii care vine, prinț al păcii. El va face ca domnia lui să crească și o pace fără sfârșit va fi peste scaunul de domnie al lui David și peste împărăția sa, ca să o întărească și să o sprijinească prin judecată și prin dreptate, de acum și pentru toate epocile. Zelul lui Jehova al armatelor va face acest lucru. Isaia, capitolul 9, cu versetele 6 și 7, traducere modernă. Acest pasaj și altele similare, asemănătoare, arată că Hristos este urmașul promis lui David de către Dumnezeu însuși, că el, Iisus, va domni pe tronul lui David și că împărăția lui nu se va sfârși niciodată. Citim:
Iată că vin zile, zice Jehova, când îi voi ridica lui David un urmaș drept. El va împărăți ca împărat, va lucra cu înțelepciune și va face dreptate și judecată în țară. În zilele sale, Iuda va fi salvat și Israelul va locui liniștit. Iată numele pe care îl vor da. Jehova este dreptatea noastră. Deci vedeți, când îl numește cineva pe omul răscumpărător pe care l-a trimis Dumnezeu cu puterea sa, ei nu-l numesc ca și cum omul acela este însuși Jehova în persoană, dar este omul care manifestă lucrările lui Jehova. Asta vrea. Că mai mulți oameni din Vechiul Testament, fie proroci, fie alți oameni trimiși, aveau în numele lor personale chiar și părți din numele Jehova sau din cuvântul Dumnezeu. De exemplu, Eliahu, Dumnezeu este Jehova, sau Ioel, Jehova este Dumnezeu, sau Eliata, Itiel, Dumnezeu este cu mine, cel din Proverbe 30 sau 31, nu mai știu sigur, sau Daniel, Dumnezeu judecă, judecata lui Dumnezeu sau ceva de genul. Deci vedeți că mai mulți aveau. Și Iesua, Jehova salvează, Jehova este salvare. Asta nu înseamnă că Iesua este un trup omenesc în care este însăși identitatea lui Dumnezeu, ci este vorba de omul Iisus Hristos care se supune 100% încât identitatea lui Dumnezeu se observă perfect în el, încât se supune total voinței lui Dumnezeu Tatăl care l-a trimis. Asta arată Scriptura. Citat din Ieremia, capitolul 23, cu versetele 5 și 6. Profetul descrie aici speranță, vorbind clar despre aceeași împărăție peste care va domni Iisus Hristos. Mai citim. În zilele acelea și în perioada aceea voi face să-i răsară lui David un urmaș drept. El va face judecată și dreptate în țară, pentru că așa zice Jehova, David nu va fi lipsit niciodată de un urmaș care să se așeze pe scaunul de domnie al casei lui Israel. Ieremia, capitolul 33, cu 15 la 17. Chiar și farisei recunoșteau că Hristosul trebuie să se nască în familia lui David. Citim, pe când erau strânși farisei împreună, Iisus i-a întrebat, ce credeți despre Hristos? Al cui fiu este el? Ei au răspuns, al lui David. Matei, capitolul 22, cu versetele 41 la 43. Evanghelia Împărăției lui Dumnezeu. Apostolul Pavel a spus, însuși Duhul adeverește împreună cu Duhul nostru că suntem copii ai lui Dumnezeu. Deci Duhul lui Dumnezeu, al Tatălui, adeverește împreună cu duhurile noastre că noi suntem copii ai lui Dumnezeu. Deci confirmă acest lucru. Și dacă suntem copii, suntem și moștenitori. Moștenitori ai lui Dumnezeu și moștenitori împreună cu Hristos. Dacă suferim cu adevărat împreună cu El ca să și fim glorificați împreună cu El. Și noi știm din Efeseni, capitolul 1 cu 13 și 14, că apostolul Pavel le-a scris credincioșilor din orașul Efes. Dar când ați crezut cuvântul adevărului, Evanghelia salvării voastre, ați fost pecetluiți cu Duhul cel Sfânt al promisiunii, ca o garanție a moștenirii viitoare. Acest citat cu Duhul care adeverește împreună cu Duhul nostru este din Romani, capitolul 8, cu versetele 16 și 17. Și celălalt am spus din Efeseni, capitolul 1, cu 13 și 14. Din aceste pasaje reiese clar că împărăția lui Dumnezeu va fi restaurată pe pământ, având capitala în Ierusalim, omul Iisus Hristos, Fiul cel unic născut al lui Dumnezeu, va fi regele suprem și adunarea credincioșilor, care vor fi făcuți nemuritori, vor fi împreună moștenitori cu Iisus Hristos. Vor administra lumea viitoare. Împărăția va dura pentru totdeauna. Acum să vorbim despre botez. Este necesar botezul pentru intrarea în împărăția lui Dumnezeu. Cum putem să intrăm în împărăția aceasta? Prin botezul în numele lui Iisus cel uns. Cuvântul Hristos vine din limba greacă și se traduce în românește unsul sau cel uns. Sau pur și simplu cuvântul Hristos înseamnă uns.
Este scris în Faptele Apostolilor, capitolul 2, versetul 38. Pocăiți-vă și fiecare dintre voi să se boteze pentru numele lui Isus cel uns, spre iertarea păcatelor voastre, și apoi veți primi darul Sfântului Duh. Și în Galateni, capitolul 3, cu 27 la 29 este scris: pentru că toți care v-ați botezat în Hristos, adică în cel uns, v-ați îmbrăcat cu cel uns, adică cu Hristos. Acum nu mai este nici iudeu, nici grec, nu mai este nici sclav, nici om liber, nu mai este nici bărbat, nici femeie, pentru că voi toți sunteți una în unsul Isus, adică una în Hristos Isus. Iar dacă sunteți ai lui Hristos, atunci sunteți urmașii lui Avram și moștenitori conform cu promisiunea pe care a făcut-o Dumnezeu. Și doar printr-o viață trăită conform cu învățăturile lui Isus din Predica de pe munte, din Matei capitolele 5, 6 și 7. Apostolii Pavel, Petru și ceilalți au subliniat aceleași cerințe. Când va veni împărăția lui Dumnezeu? Scriptura nu oferă un răspuns exact. Citim. Deci, pe când erau strânși împreună, ucenicii l-au întrebat: Doamne, în vremea aceasta ai de gând să restaurezi împărăția lui Israel sau să așezi din nou împărăția în Israel sau lui Israel? El le-a răspuns: nu este datoria voastră să știți timpuri sau perioade pe care Tatăl le-a păstrat sub stăpânirea sa. Și noi știm din Evanghelia după Matei, capitolul 24, un verset, și din Marcu, capitolul 13, cu 33, parcă, Domnul Iisus le-a spus: cât despre ziua aceea și ceasul acela nu știe nimeni. Nu știu nici îngerii din cer și nici măcar Fiul nu știe, ci doar Tatăl știe. Deci iată, numai Cel care este singurul Dumnezeu adevărat știe, care este Tatăl nostru și al Domnului Iisus, Dumnezeul nostru și Dumnezeul lui Iisus. Faptele Apostolilor, capitolul 1, cu versetele 6 și 7 și Marcu, capitolul 13, cu 33 sau 34, nu mai știu sigur versetul. Acesta a fost ultimul mesaj din fapte pe care Iisus li l-a dat ucenicilor săi înainte de a fi înălțat în cer. Totuși avem multe indicii despre starea lumii înainte de venirea împărăției lui Dumnezeu. Iisus a spus că înainte de a se întoarce, confuzia și conflictele lumii vor atinge un punct critic, așa cum a spus și în Matei capitolele 24 și 25. Apostolul Pavel a descris și el această perioadă în scrisoarea către Timotei, în a doua scrisoare la capitolul 3. Războaiele devin tot mai destructive. Viața economică, socială și morală a omului se degradează tot mai mult. Omul nu a știut niciodată să se conducă singur. Numai prin venirea Salvatorului și Împăratului Isus de la Dumnezeu cu putere și multă glorie, lumea va cunoaște pacea pe care o dorește cu adevărat. Condițiile din împărăția lui Hristos. Când împărăția lui Hristos va fi instaurată, condițiile vor împlini dorințele tuturor celor care îi sunt credincioși cu adevărat. Va fi o pace veșnică, așa cum prevedea profeția din Isaia 11 cu versetele 3 la 5. Și Psalmul 35 și Psalmul 72 și multe altele. Nu va mai fi boală sau moarte, așa cum anunța profeția din Isaia capitolul 33 cu 24, 1 Corinteni capitolul 15 cu versetele 24 la 26. Va fi dreptate și judecată corectă pentru cei săraci, așa cum găsim scris în Psalmul 72, în Isaia capitolul 11 și în multe alte locuri. El, adică Isus, va judeca poporul tău cu dreptate și pe nenorociții tăi cu imparțialitate, adică fără părtinire, fără să prefere pe cineva în special că așa vrea el și să țină partea lui, așa cum se face în judecățile omenești de astăzi. Că magistrații, judecătorii, polițiștii țin cu anumite persoane și pe alte persoane le defavorizează la judecată. Isus le va face dreptate celor nenorociți din popor, îi va scăpa pe copiii săracului și îl va zdrobi pe asupritor, pe cel care îi asuprește. În zilele sale, cel drept va înflori și va fi belșug de pace până nu va mai fi lună.
pentru că El îl va izbăvi pe săracul care strigă și pe nenorocitul care nu are parte de ajutor. Psalmul, capitolul 72. Sursa acestei postări, așa cum v-am spus, este Church of God General Conference. Nu este acea biserică Church of God, biserică mare cunoscută de toată lumea, ca fiind trinitariană sau modalistă, ci sunt biserici, adunări creștine de unitarieni biblici, adică cu înțelegerile corecte biblice, unitariene, nu trinitariană sau modalistă. Puteți să intrați pe atlantabiblecollege.com, se scrie atlantabiblecollege.com.